Alain Delon is coming home. Ce bine e să fie Alain Delon. Ziua în costum, seara în balon. Alain Delon is coming home from Twilight Zone, e de bon ton. Alain Delon is coming home. Ce bine e să fie Alain Delon. Ziua în costum, seara în balon. S-a întors și mâine suflecate, cu părul lins și pieptănea pe spate, capă și spadă, mască de Zorro, contractă de crimă cu multă adrenalină, Mordon Publi sau frații Rocco. Ce bine e să fii Alain Delon, ochii verzi ca cealul de Celion. Ce bine e să fii Alain Delon. Treci în sus, îi treci cărarea. Para mí le sobra la patata, tío. Yo ayer no pillé eso, tío. Porque la mesa de patata... Todo chino. Sí. Very, very cold in Romania. Madre mía. Scriu la persoana întâia, a doua, a treia, Papa Ruda scrie pentru toată România. E atât de personal despre persoane, despre branși și gustare, despre foame, dar transformate în chestii minunate, ceva ce te transformă în altcineva. Îmi pare rău să zic, brother, n-o lua personal, mi-ar plăcea să ne conectăm cu toții în astral. Fiecare pasăre pe limba ei pierde, pe limba ei trăiește, pe limba ei face avere. Now let me tell y'all motherfuckers one thing. Fraierii sunt toți tripați pe critici, scuze, bagabonții mei sunt benoclas bătuțici. Ies golani în public, hăituiți de punani, toți schitiți pe geani, walker, tot când în portofel, să-i găsești la fel de sparți după 2 nopți prin vreo cameră de hotel. Suntem belii ce caută de moazele care o caută, ca să poată să se înfică ele și